domnilor, bună dimineața! O nouă emisiune Matinal Santé, vă beți cafeaua, ceaiul, sper că sunteți bine. Weekendul de-abia a început. O să vorbim despre lucruri cu care nu v-am obișnuit încă, dar nu e nicio problemă, pentru că de aceea se numește Matinal Santé. Prietenii mei spun toți Matinal Santé este o emisiune de arome. Fals. Am avut invitați în emisiune medici din alte domenii, farmaciști, cosmeticieni, care au venit și au vorbit despre ceea ce înseamnă, într-un mod simplu și de fiecare zi, al noțiunii de sănătate. Ca să fim în formă, e un mod de a exista, aș spune, de a gândi în primul rând, că nu este simplu să relativizăm, nu este simplu să ne lăsăm bagajul cu orgolii deoparte, nu sunt multe lucruri simple, dar toate sunt posibile, credeți-mă pe cuvânt. Și ca să fii sigur de tine și ce se întâmplă cu viața ta, ideal ar fi să-ți faci un control complet, măcar o dată pe an, indiferent de vârstă. Este interesant să știi ce se întâmplă și în interiorul tău, pentru că sunt foarte multe patologii care sunt, așa zis, surde, pe care nu le simțim, care nu dau semne și e păcat să ne trezim prea târziu. Mare atenție și la ce diagnostic primiți, pentru că este foarte important unde mergem și cine interpretează. Analizele sunt așa un fel, o bază, contează foarte mult cât este de specialistă persoana care va citi acele analize. Este important să nu vă speriați, indiferent de ce vi se spune, pentru că există și erori. Medicii sunt specialiști, sunt foarte buni, sunt toți de bună credință, din punctul meu de vedere, pentru că iubesc foarte mult și apreciez, dar și acolo pot apărea anumite erori. De unde am făcut un check-up complet așa și persoana care a citit mă întreba: medicamente de inimă luați? Nu. De diabet? Nu. De circulație? Nu. Și cum nu luați niciun medicament? Bine, eu nu iau niciun medicament, așa e normal, de 15 ani de zile n-am... mulțumesc Dumnezeu, n-a fost nevoie să fac apel la niciun medicament, dar mă îngrijesc cu o mulțime de produse naturiste, pentru că mi se pare normal că de acolo am venit și dacă se întâmplă o dereglare, în primul rând îmi reglez gândurile și pe urmă trec la cea de-a doua parte, unde intervin cu produse naturiste. Deci dacă vreți să știți mai multe despre dumneavoastră, la un mod sigur, profund, a zice, un mod care este unic din punctul meu de vedere, pentru că numai dacă vorbim despre paraziți, este aproape imposibil să putem detecta paraziții pe care îi avem printr-o simplă analiză de sânge. Avem la dispoziție, și astăzi sunt oameni specialiști, în București, medici specialiști care au cutreierat lumea să învețe să utilizeze aparatul de biorezonanță. Vorbim de aparatele de biorezonanță de calitate medicală, certificate european. Sunt necesari ani de studiu ca să fim în stare să interpretăm ceea ce aparatul ne indică și pentru aceasta am invitat-o astăzi pe doamna dr. Ioana Gheorghiu, care este medic specialist și care în biorezonanță și care o să ne spună foarte multe lucruri, începând din a se prezenta mai amplu, pentru că eu o știu de Ioana. Ioana face aromaterapie în cadrul școlii de aromaterapie și este o pasionată și ne-am găsit pasiunea pentru biorezonanță, ceea ce face că o vom avea invitată în emisiune de acum mult timp înainte, deoarece biorezonanța, din punctul meu de vedere, este un mod de a face o analiză la obiect, la un moment X, și care ne poate pune la adăpost de probleme pentru viitorii 2, 3, 5 ani. Am zis bine? Da. Că eu n-am învățat ca tine după școala germană, eu am învățat biorezonanța la Kiev, dar am rămas impregnată de momentele alea și modul în care am lucrat, că am lucrat și eu câțiva ani cu un aparat de biorezonanță, dar ceea ce povestește Ioana este de mare actualitate. Te rog să ne povestești mai multe despre tine în primul rând și despre ceea ce faci tu la clinica unde lucrezi. Bună dimineața, bine v-am găsit. Îi mulțumesc doamnei Cornelia pentru invitație. Este o plăcere să fiu iarăși alături de dumneavoastră în emisiune. Sunt Ioana Gheorghiu, sunt medic rezident pe recuperare medicală la Institutul Național de Recuperare, Medicină Fizică și Balneoclimatologie și lucrez cu biorezonanță la clinica Torus.
Am început să lucrez cu biorezonanță de aproape 5 ani. Am făcut și niște cursuri în Germania. Mi s-a părut, la început nu știam nimic și mi se părea ceva neobișnuit, dar apoi am văzut rezultatele și aceasta m-a convins. Și atunci am aprofundat domeniul. Biorezonanța este o metodă neinvazivă, este fără durere și este folosită și pentru a diagnostica, dar și pentru a trata. Aparatele moderne își permit să facă și tratament, așa este, și nemaipomenit. Cum suntem energie, tot ce e în jurul nostru, chiar și noi, și trăim ca într-o mare de energie, totul ne influențează, așa, cu aceste aparate de biorezonanță putem măsura anumite frecvențe ale corpului și astfel vedem dacă sunt tulburări în funcționarea organelor, dacă sunt blocaje, dacă avem anumiți paraziți sau virusuri sau bacterii sau toxine sau metale grele și apoi putem lucra asupra lor, le putem trata, le putem elimina. Biorezonanța lucrează cu frecvențele care sunt emise de organism. Acestea sunt preluate de aparat, sunt modulate și apoi transmise înapoi corpului, astfel încât corpul să revină la echilibrul inițial. Este important să înțelegem că atunci când se face o anamneză prin biorezonanță magnetică, te simți undeva ca și descoperit, pentru că lucrurile nu le mai putem ascunde sau povesti cu totul și cu totul altceva. Un aparat de biorezonanță de calitate medicală, în fața căruia se găsește un medic specialist, este un aparat care indică în finețe și ceea ce se va întâmpla în viitorii 5 ani dacă nu schimbăm nimic în existența noastră. Exact, putem să vedem unele predispoziții, de aceea biorezonanța este foarte bună pentru prevenție, pentru că vedem tulburările care apar precoce în funcționarea organelor și putem acționa asupra lor dacă există, astfel încât boala să nu se mai manifeste sau să nu apară. Da, în timp util, mult mai rapid decât prin analizele clasice. Ai avut deja un caz de cancer care să-ți apară și care să poată lucra, bine cuvântul cancer, nu știu de ce, pentru că eu nu cred, dar fiind așa o patologie de grea, de dus, și în ultimul timp, nu știu, în vara asta ce s-a întâmplat, dar între prietenii mei foarte mulți se confruntă cu această problemă, ți se întâmplă să detectezi, să vezi pe aparat predispoziție spre. Da. Și în cazul de față? Bine, lucrăm și cu biorezonanță și dacă e nevoie, bineînțeles, să îndrumăm spre specialiștii din medicina alopată. Trebuie să colaborăm, nu este... Nu, suntem medicină complementară. Mie îmi place enorm, am avut ocazia să-l cunosc pe domnul profesor Dafin Fior Mureșan, care în biroul dumnealui m-a invitat să purtăm o discuție despre un eventual parteneriat și explica foarte frumos că nimic nu se poate face astăzi, chiar în patologiile grele, fără, și atunci am avut emoții, zic, sigur, îmi spune ea. Și a zis, nu, fără medicină complementară. Și mi-a plăcut și sunt fericită și salut pe calea undelor oameni de detalii acestui profesor care a înțeles adevărul, că dreptatea este în întreg. Nu putem să ne permitem să criticăm sau niciuna dintre părțile componente a unui... De fapt, ce facem? Nu facem altceva decât să aducem un echilibru, un organism. Dându-și mâna medicina alopată cu cea complementară, cu o singură condiție, să avem specialiști și pe complementară. Cu siguranță pacienții își vor găsi starea de echilibru într-un timp record. De aceea ne-am gândit și mulțumim că putem în sfârșit să aducem în România meseria de naturopat. În urma unei școli de 2 ani de zile o să putem să recomandăm ce este optim pentru fiecare individ din punct de vedere al medicinii complementare. Este o școală în care trecem prin foarte multe
specializări în medicina complementară. Ioana știe și râde pentru că va preda partea de biorezonanță și în cadrul școlii de naturopatie. Asta mi-am permis să fac o paranteză. Draga mea, te las să continui, să ne povestești despre modul în care un pacient poate să intre în contact cu un medic specialist în biorezonanță magnetică și ce ar trebui să facă în prealabil. Înainte de consultație, Da, exact. trebuie să consume cafea, carne, alcool, anumite medicamente psihotrope și la fel, 6 ore după terapie. După tratamentul prin biorezonanță, am înțeles. În rest, să bea multă apă, mai ales și în timpul diagnosticării și după terapie. Cât timp durează? Depinde acum ce vrem să vedem. Poate să dureze între o oră și 3-4 ore o diagnosticare. Deci dacă vorbim despre o diagnosticare completă, integrală, atunci ne gândim mai mult la 3 ore, 4 ore? Depinde acum și de fiecare ce blocaj are, pentru că trebuie făcute anumite deblocări înainte să facem testarea, asta ca să putem să o facem corect. Și atunci, în funcție de blocajele pe care le găsim la început, poate să dureze mai mult sau mai puțin. Posibilitatea să vii într-o zi și să fii reprogramat pentru a doua zi pentru a face un... Nu putem să facem deblocajele în același... În timpul primei ședințe. Exact, în aceeași zi, numai că poate să dureze, din cauza aceasta o să dureze mai mult testarea. Da. Am înțeles. Deci o persoană care vine la un astfel de tip de control, ca să spun așa, trebuie să-și prevadă între 1 și 3 ore de disponibil. Cam așa. Este foarte greu pentru voi că nu știți cum să puteți programa celălalt pacient ulterior. Dar este o meserie extraordinar de frumoasă și se face cu foarte multă dăruire și foarte multă profunzime. Controlul prin biorezonanță magnetică îți poate aduce și o listă de remedii care sunt specifice patologii respective și asta e un lucru nemaipomenit, că poți proba dacă, Sigur, putem testa. Da, anumite remedii. Să vedem dacă se potrivesc, dacă sunt potrivite pentru boala respectivă, pentru organismul respectiv. Dar ne spuneai că aparatul pe care lucrezi are și remediile lui? Sigur, sunt programe, are peste 2000 de programe preformate cu care putem lucra și tot așa testăm fiecare program, vedem ce se potrivește la fiecare pacient. De asemenea, avem și niște kituri de fiole cu care putem lucra pe virusuri, pe paraziți, pe metale grele și putem combina, bineînțeles, cu alte remedii și cu aromaterapie. Și cu aromaterapie, da, există o mulțime de suplimente, totul este să avem în față persoane care sunt dedicate pacienților lor, nu unei mărci de produse. Din punctul meu de vedere este nemaipomenit pentru orice tip de terapeut să cunoască cunoașterea. Asta este adevărata valoare, ceea ce se întâmplă pe piață în ultimul moment, să știi că poți face apel la cutare sau cutare produs care complementar sau singur poate să aducă echilibru pe persoana pe care o ai în față, vorbim de pacient de data aceasta și nu să ții neapărat să ai o singură marcă de produse, pentru că nu mi se pare deloc deontologic și discuția asta o purtăm la nivelul școlii cu toți cei cu care intervin. N-am nimic împotriva nimănui, este doar un punct de vedere și e dreptul meu să mi-l apăr. Copiii pot? Sigur că da. De la ce vârstă? De la o lună, adică de când se nasc. În brațele mămicii sau? Da, în brațele mamei. Am înțeles. Da. Pentru cine este interzis tipul ăsta de anamneză? Cei care au stimulator cardiac. Numai atât? Doar atât, da. Deci cei care au stimulator cardiac nu pot avea acces la un aparat de biorezonanță magnetică. Eu am făcut biorezonanța cu mulți ani în urmă la Kiev și am fost impresionată de faptul că în partea asta rusofonă a lumii, știți despre medicina complementară și modul în care fiecare, aș zice, fiecare persoană, fiecare medic, fiecare
terapeut lucrează, bineînțeles energia este primul canal. Spuneau că în salele de operații, deci nu se începe operație, nu se mai face încă o dată o anamneză prin biorezonanță magnetică și este locul unde m-am impregnat de această nevoie de parazitare despre care toată vremea vorbesc, pentru că acolo am învățat la institut cât de important este și cât de mult să facem această acțiune de parazitare fără a ne gândi neapărat că vrem să omorâm pe cineva. Nu. Vrem să avem un organism în echilibru, fără toxine și atunci deparazitările nu trebuie să fie agresive, trebuie să fie făcute cu simț de răspundere în funcție de fazele lunii, dar pe aparatul de biorezonanță, că aici este subiectul la care vreau să ajung, putem vedea tot ce înseamnă paraziți într-un corp uman. Și credeți-mă că este impresionant. Eu am avut ocazia să văd un parazit care nu există decât un pește din mările Japoniei și nu știam ce se întâmplă cu persoana respectivă care nu ieșise din țară. Și avea un câine pe care îl hrănea cu crochete din pește și care dormea în patul acestei persoane și ne-am dat seama că circuitul acelui parazit era unul foarte simplu grație acelui cățel. Da? Deci vă invită pe toți să vă acordați măcar o dată în viață dreptul de a face o anamneză prin biorezonanță magnetică. Unde te găsim? La Clinica Torus. Găsiți pe internet. La Clinica Torus o găsim pe doamna doctor Ioana Gheorghiu. Îi mulțumim foarte mult pentru prezența în emisiune și o mai așteptăm și cu alte ocazii. Mulțumesc, Ioana! Mulțumesc și eu. La revedere și weekend plăcut! Un weekend excelent, vă dorim!